Salutare, jocărași! Azi vorbim despre a doua capcană din trading și anume semnalele. O să vedem de ce semnalele te țin pe loc, de ce nu ai cum să ajungi un trader cu adevărat dacă le folosești și cum putem să întoarcem asta în favoarea noastră. Ești în 4 grupuri de semnale pe Telegram și încă nu ești profitabil? Hai să ghicezi de ce. Stai toată ziua pe grafic și aștept notificare ca să intri în trade. Nu înțelegi ce se întâmplă, nu înțelegi de ce ai intrat, știi doar că dacă guru ți-a dat semnal Euro-USD sell, ai deschis instant MetaTrader și ai apăsat sell. Pui stop loss, take profit unde ți se spune și aia e. Câteodată iese bine, câteodată iese rău. Acum, dacă ești într-un singur grup de semnale, e ok. Pentru că să spunem că acel guru are o strategie profitabilă și reușești, dacă pui orbește tot ce ți se spune, să faci un profit. Problema apare în momentul în care ești în mai multe grupuri de semnale. Atunci o să pierzi, pentru că unele semnale spun buy, altele spun sell și pur și simplu te pierzi. Pentru că tu nu știi analiză, tu știi buy, știi sell, stop loss, take profit. Unde să le pui, habar n-ai. Întrebarea reală nu e dacă semnalele sunt bune, e dacă mâine grupul dispare, mai ești în stare să pui un trade pe cont propriu? Nu plătești pentru semnale, plătești pentru că nu ai curaj. Motivul adevărat pentru care ești în grupuri de semnale nu e pentru că nu e suficient de bun. Pur și simplu n-ai curaj să-ți asumi responsabilitatea pentru deciziile tale. Efectiv, plătești un abonament ca să nu trebuiască să te uiți în oglindă după o pierdere. Singura problemă, piața nu dă 2 bani pe cine a gândit analiza. Ai apăsat buy sau sell, banii tăi vor fi în joc. Deci nu cumperi semnale, cumperi o scuză să nu-ți asumi responsabilitatea. Întreabă-te doar atât. Când ai pierdut ultima dată pe un semnal, ce ai spus? Am greșit sau a greșit el? Să urmărești cu strictețe o rețetă nu te face bucătar. Un om care gătește doar după o rețetă, exact la gramaj, va scoate o farfurie bună. Dar tot nu putem spune că știe să gătească. Nu poate gusta și ajusta, nu poate salva un sos care s-a tăiat, nici nu poate improviza când lipsește un ingredient. Tu, cu semnalele, ești exact la fel. Cât timp îți dă cineva gramajul exact, gătești. În clipa în care piața schimbă gustul și nimeni nu-ți mai dă vreo rețetă, ești pierdut. Un trader adevărat gustă și ajustează. Tu doar execuți o rețetă pe care nu o înțelegi. Și până la urmă, asta vrei? Să execuți o rețetă pe care nu o înțelegi? Sau vrei să înveți să gătești și să-ți asumi responsabilitatea că vei face greșeli? Dacă semnalele ar fi fost cu adevărat bune, nu ți le-ar mai fi vândut nimeni pe 50 de euro. Gândește-te în felul următor. Dacă un om are un sistem care chiar face bani, ce-i rațional să facă? Să-l tranzacționeze el, exact. Nu să-l vândă la 2000 de străini pe abonament. În momentul în care îți vinde semnalele, ți-a spus exact cu ce se ocupă business-ul lui. Nu semnalele sunt produsul, tu ești. Venitul lui nu-i piața, e abonamentul tău. Are nevoie să rămâi exact atât de plin de speranță cât să continui să plătești și exact atât de dependent cât să nu pleci niciodată. Un guru care chiar te-ar face independent ar pierde un client. Interesul lui e fix opusul succesului tău. Gândește-te, omul pe care îl plătești să te facă profitabil dă faliment exact în momentul în care tu devii profitabil. Nu e neapărat un om rău, e un om al cărui salariu depinde de abonamentul tău. Atâta tot. Acum că auzi asta, nu te mai poți reface că nu e așa. Nu zic să ieși din grupuri, îți zic să fii șmecher. Dacă ai mai multe canale de semnale, alege unul care are și material de învățat. Folosește teoria aia din grup, încearcă să înțelegi de ce ți se dă un semnal într-un anumit context și ușor vei învăța și strategia. Acum partea mai nașpa e că nu prea există grupuri de semnale care să ofere și teorie. Pentru că, din nou, business-ul e ca tu să rămâi acolo și să-ți plătești abonament. Dar dacă totuși ai dat peste un asemenea grup, îmbină teoria cu practica și o să ieși mult mai câștigat de acolo. Diferența dintre tu de acum și tu de peste 6 luni e una singură. Ăla gândește singur și tu copiezi. La următorul semnal, scrie întâi tu ce crezi și abia după așteaptă confirmare. Cam atât cu semnalele, sper că v-ați dat seama care e faza și care e capcana și totuși ce puteți face ca să ieșiți câștigați din treaba asta. Eu am fost Jokerul și până data viitoare rămâneți disciplinați.